Lumina Evangheliei la Radio Blaj. O emisiune în cadrul căreia preasfințitul Claudiu Pop, episcopul Curiei Arhiepiscopie Majore, prezintă o scurtă meditație pe marginea Evangheliei de duminică. Se difuzează în fiecare sâmbătă de la ora 18:30 de minute și imediat după rugăciunea rozarului de la ora 20 și în reluare lunea și marțea după liturghia de dimineață. Duminica întâi din post a dreptei credințe, Evanghelia de la Ioan, capitolul 1, versetele 43-51. A doua zi voia Iisus să plece în Galileea și a găsit pe Filip și a zis, urmează-mi. Iar Filip era din Betsaida, din cetatea lui Andrei și a lui Petru. Filip a găsit pe Natanael și a zis, am aflat pe acela despre care au scris Moise în lege și prorocii, pe Iisus, fiul lui Iosif din Nazaret. Și a zis Natanael, din Nazaret poate fi ceva bun? Filip i-a zis, vino și vezi. Iisus a văzut pe Natanael venind către el și a zis despre el, iată cu adevărat israelit în care nu este vicleșug. Natanael i-a zis, de unde mă cunoști? A răspuns Iisus și a zis, mai înainte de a te chema Filip, te-am văzut când erai sub smochin. Răspunsul i-a Natanael, Rabi, tu ești fiul lui Dumnezeu, tu ești regele lui Israel. Răspuns a Iisus și a zis, pentru că ți-am spus că te-am văzut sub smochin, crezi? Mai mari decât acestea vei vedea. Și a zis, adevărat, adevărat, zic vouă, de acum veți vedea cerul deschizându-se și pe îngerii lui Dumnezeu suindu-se și coborându-se peste fiul omului. Fiindcă postul mare este o icoană a vieții spirituale pe care noi ar trebui să o trăim de-a lungul întregului an liturgic, Evanghelia primei duminici nu poate decât să ne aducă aminte de începutul istoriei noastre de iubire cu Dumnezeu. Momentul în care El ne cheamă este diferit pentru fiecare dintre noi și similar în același timp ca act de iubire infinită, ca și clipă a îndurării divine ce marchează o nouă naștere. Plasele de pescuit rămân pe plaja vieții, grele de amintirile omului vechi, iar noi, scăpați din mrejele umbrelor, ne îndreptăm pașii înspre lumină. O lumină lină, veche de când lumea și totuși întotdeauna nouă, ne redeșteaptă amintirea paradisului pierdut. O voce caldă și blândă ca un vânt de primăvară ne ajută să ne regăsim, să ne venim în fire și să pășim pe urmele ei spre casă. Privită din propria perspectivă, totul este o chemare. Din perspectiva cerului, e în schimb o misiune. Văzând lumina, ascultând chemarea, suntem trimiși să o mărturisim și altora. Veniți și vedeți! La începutul acestui post mare, suntem chemați înainte de toate să ne aducem aminte de momentul sau momentele chemării noastre și de iubirea dintr-un început care ne-a făcut să pornim în minunata aventură cu Dumnezeu. Câteodată Domnul se folosește de momente mărețe, solemne, alteori de lucruri mai umile, la fel ca în cazul Sfântului care a intrat în mănăstire pentru prima dată, fiindcă îi plăcea fasolea. Însă în spatele fiecărei vieți există un fir roșu ce ne aduce până în prezent. Din când în când noi rupem intenționat, ori din neatenție, acest fir. Dumnezeu însă îl reînnoadă de fiecare dată. Firul devine astfel tot mai scurt, iar noi tot mai aproape de el. Antoine de Saint-Exupéry, autorul Micului Prinț, are un minunat pasaj. Dacă vrei să construiești o barcă, nu bate oamenii la cap să strângă lemne, nu împărți sarcini. Învață-i întâi să tânjească după marea îndepărtată și nesfârșită. Să începem acest post mare pe urmele Maicii Sfinte, aducându-ne aminte de tot ceea ce Domnul a făcut pentru noi. Din acest tezaur al inimii noastre să pornească toate faptele creștinești din această perioadă binecuvântată. An de an vom adăuga astfel ceva în plus la barca spirituală ce ne duce înspre limanul mult dorit. Lumina Evangheliei la Radio Blaj.
o emisiune în cadrul căreia preasfințitul Claudiu Pop, episcopul Curiei Arhiepiscopie Majore, prezintă o scurtă meditație pe marginea Evangheliei de duminică. Se difuzează în fiecare sâmbătă de la ora 18:30 de minute și imediat după rugăciunea rozarului de la ora 20 și în reluare lunea și marțea după liturghia de dimineață.